Evreii reprezintă una dintre cele mai vechi etnii din ținutul Bucovinei, prima atestare documentară datând din anul 1473. Încă de la venirea lor în această zonă, evreii se ocupau în special cu comerțul, arendășia și meșteșugăria. Preocupările lor au atins domenii precum agricultura, industria, sectorul financiar, sănătatea și cultura. Cele mai importante comunități de evrei erau în Burdujeni, Suceava, dar și în toate orașele Bucovinei. Evreii din Suceava dispuneau de un templu și 8 case de rugăciune publică, alături de o școală de Talmud Tora, o grădiniță ebraică, o bibliotecă mare și o sală de lectură. Problema conviețuirii e o problemă care, cred eu, aproape nu e necesar de pus. În sensul că, cred eu, cuvântul a trăi împreună este mai aproape de realitate. Exceptând perioada cruntă din timpul celui de-al doilea război mondial, între evrei și celelalte minorități și cu majoritate, au format un tot. Locuitorii Sucevei, locuitorii Bucovinei de Sud. Eu mi-aduc aminte că pe strada pe care locuiam, primul era Paștele evreiesc, bunica, mama mă trimiteau cu prăjituri specifice pe stradă la vecini, prieteni de alte religii, să zicem, le duceam pasca specifică evreiască. Venea Paștele, apărea cozonac, ouă, vecinii aduceau la noi. Deci exista o legătură de aceasta și deosebită. Printre monumentele evreiești care au dăinuit de-a lungul timpului în Bucovina, menționăm lăcașele de cult, sinagogi, temple și cimitire evreiești în Suceava, Gura Humorului, Câmpul Lung Moldovenesc, Vatra Dornei, Rădăuți, Siret și Fălticeni, dar și elementele de arhitectură laică, clădiri vechi, foste magazine, ateliere sau clădiri de locuit, prezente în special în zonele centrale și comerciale ale localităților. Primele fabrici, de exemplu, de cherestea, au fost conduse și aduse de către evrei. Dacă veți întreba oamenii mai în vârstă, și aduc aminte de medici evrei. Medicina în partea aceasta a Bucovinii de Sud, dar chiar și de Nord, a avut reprezentanți de seamă în ceea ce sunt evrei. La fel, magazine, dar să nu uităm partea cealaltă pe care foarte multă lume o uită. Dar cei de vârsta mea își aduc aminte. Frizerii, croitorii, cizmării, deci meserii meșteșugărești, dar care au contribuit efectiv la dezvoltarea Sucevei și nu numai, a Bucovinei în general. Sunt foarte mulți oameni mai în vârstă care vin și povestesc câteodată despre vechile străzi cu evrei în care erau și alimentările specifice și ateliere de toate felurile, deci nu numai, să zicem, magnații Sucevei, ci oamenii de rând obișnuiți, profesori, directori de școală. A fost o pătură efectiv de mijloc care a contribuit efectiv. Asta e cea care leagă, de fapt, o localitate. Această pătură de mijloc. Județul Suceava găzduiește cel mai vechi cimitir evreiesc din România și din Europa de Est.
Este vorba de cimitirul medieval evreiesc din orașul Siret. Acesta are o valoare istorică și culturală deosebită pentru comunitatea evreiască din România, dar și pentru comunitatea evreiască mondială, datorită pietrelor tombale care împodobesc mormintele decorate prin sculptare cu diverse motive ebraice. Încercăm să păstrăm obiceiurile și tradițiile specifice religioase. Astea în special în ceea ce privesc sărbătorile. Exceptând pandemia de acum și problemele care au fost, dar de regulă totdeauna am făcut în sinagogă, la sediul comunității, activități religioase specifice fiecărei mari sărbători. Purim, Pesach, adică Paștele, Yom Kippur, Anul Nou, Rosh Hashanah. Începând de săptămâna viitoare vine Pesachul și cam toată lumea știe de Pasca, să spunem, evreiască, deci acel aluat nedospit pe care cei care Moise i-a scos din Egipt au trecut marea și nemai având timp au pus direct făină cu apă pe malul mării și s-a prăjit la soarele deșertului, obținându-se ceea ce se numește Pască, de fapt, Pasca evreiască. Sinagoga Gah din Suceava a fost construită în anul 1870 de către o societate de ajutor mutual din Suceava. Clădirea are o fațadă exterioară simplă, având un parter înalt cu ferestre dreptunghiulare, largi și înalte, în stilul neoclasic. Interiorul este amplu și decorat cu măsură. Restaurările efectuate în 1910, 1983 și 2003 au făcut ca acest edificiu să devină o clădire emblematică a orașului Suceava. În clădirea sinagogii este amenajată o expoziție cu fotografii și obiecte de cult evreiești. Shalom lo boy no boy, Hashem lo yishmoy liyir, Shav shokat shoy me, Hashem lo yivne bayis. Shalom lo boy no boy, Hashem lo yishmoy liyir, Shav shokat shoy me, Hashem lo yivne bayis. Shalom lo boy no boy, Hashem lo yishmoy liyir, Shav shokat shoy me, Hashem lo yivne bayis. Shalom lo boy no boy, Hashem lo yishmoy liyir, Shav shokat shoy me. Hine hine lo yanum velo yisham,
sham shoy me Yisrael